putem înțelege procesul de tehnicizare inumană a vieții, care ia amploare astăzi sub ochii noștri sub numele de ultima revoluție tehnologică? Iată întrebarea la care își propune să răspundă acest episod. Salut! Sunt Irinel Bogdan și îți urez bine ai venit la podcastul Pune Suflet. Aici vei găsi experiențe relevante și cuvinte de duh ale unor oameni care îți pot deschide perspective noi în viață sau în afaceri. Deci fie că te străduiești să dai măsura potrivită la locul de muncă sau în afaceri, acest podcast este pentru tine. Cum reușim astăzi să facem apel la tehnologie, fără însă a deveni dependenți de ea, sau și mai grav, a ne lăsa folosiți de către ea în dauna propriei noastre existențe? Iată întrebarea la care voi încerca să răspund în acest episod al podcastului Pune Suflet. De ce este atât de importantă tehnologia astăzi? Pentru că este mijlocul ideal prin care se pot redefini toate aspectele esențiale din viața noastră de zi cu zi, este apogeul controlului global, operațional și eficient al oricărei persoane sau comunitate de persoane. Este împlinirea visului milenar de a crea omul cel nou. Dar, pentru a înțelege cum putem evita cel mai dezastruos final al omenirii, care nu mai este doar o simplă ipoteză, e necesar să avem în vedere câteva aspecte esențiale ale actualei revoluții tehnologice. De la mediu la sistem. Pentru a nu rămâne doar la suprafața lucrurilor, e foarte important să înțelegem că tehnologia nu se reduce doar la artefacte, mașini sau mecanisme, ci ea conține și know-how-ul, adică ansamblul metodelor și procedurilor de operaționalizare și standardizare. Tocmai această abordare tehnică, cu scopul obținerii eficienței maxime în toate domeniile vieții, este ceea ce produce schimbări importante în modul nostru de a gândi și de a fi. Tehnocrația organizează astăzi societatea de o manieră care se dispensează treptat de acțiunea factorului uman, caracterizat de gândire, spontaneitate și imprevizibilitate, pe care înțelege să le înlocuiască cu predicții de tip algoritmic. Astfel, viața devine tot mai tehnică, mediată de prezența unor artefacte care ne obligă să comunicăm în limbajul lor, lipsit de caracteristicile specifice persoanei umane. Prin automatismul profesat de către societatea tehnologizată, omul ajunge să-și piardă liberul arbitru, devenind o simplă secvență într-un sistem plin de scheme logice și proceduri. Apelând tot mai mult la tehnologie, omul este asimilat treptat de către mediul tehnologic, care îl decuplează tot mai mult de mediul natural și de cel social. În aceste condiții, tehnologia devine un sistemul tehnologic, care ascultă de propriile sale legi, se dezvoltă în mod automat și ajunge să asimileze treptat întreaga existență. Tehnocrația, apogeul birocrației. Pentru a construi sisteme de succes, tehnologia apelează adesea la înlocuirea situațiilor reale cu reprezentări caricaturale, guvernate de reguli simpliste și neadecvate. Se operează astfel o depersonalizare și o decontextualizare a cunoștințelor, menite să ofere birocrației terenul propice pentru rezolvarea problemelor. Atunci când o persoană aplică corect un set de reguli, consideră că și-a făcut bine treaba, fără a mai fi interesată de obținerea unor rezultate bune. Astfel, gradul de angajare și responsabilitate al persoanei scade în mod firesc, deoarece persoana nu este interesată decât de respectarea regulilor, fără a ține seama de rezultate. Fărâmițarea modului integral de gândire al omului, doar pentru a oferi tehnologiei oportunitatea de a reasambla întregul în detalii, ratează tocmai contextul esențial al vieții. Într-o societate programată
în care o nouă clasă socială, tehnocrați, birocrați, experți, ia amploare tot mai mult, omul devine un spectator pasiv al spectacolului oferit de mass media, care înțelege să reorganizeze în cele mai mici detalii în realitatea. Homo technologicus, tehnologia actuală, devine suport al relațiilor interumane, angajându-ne într-o viteză amețitoare impusă de mediul tehnologic. În acest fel, omul ratează tot mai des momentele de întâlnire fizică cu aproapele, de sesizarea prezenței și lucrării persoanei, singura care îl poate îmbogăți în ceea ce privește existența personală. Timpul pe care îl câștigă apelând la tehnologie nu este consacrat adâncirii relațiilor personale, ci unor satisfacții trecătoare, care și ele se resimt tot mai mult de prezența tehnologiei. În acest fel, sistemul tehnologic se autoafirmă, omul devenind un simplu agent aflat în slujba lui. Apare omul cel nou, omul technologicus, integrat de mediul tehnologic, care opune o rezistență tot mai neînsemnată, pe măsură ce el însuși contribuie la dezvoltarea mediului tehnologic. Astfel, mediul tehnologic devine noua noastră natură, la care apelăm cu mândrie, oricât de des, și care ni se face tot mai intim, ajungând să ne cunoască chiar mai bine decât noi înșine. Să nu uităm totuși că eliminarea oricărei tensiuni între om și societate ține de vechile totalitarisme utopice care se străduiesc la răstimpuri să ne organizeze existența în cele mai mici detalii din dorința de a deține controlul. Dacă ai găsit ceva util în acest episod, aș aprecia mult un click pe butonul like. De asemenea, dacă ai întrebări legate de acest episod sau de oricare alt aspect pomenit aici, îmi poți lăsa oricând un comentariu în secțiunea de mai jos. În acest fel, mă voi asigura că videoclipurile pe care le vei găsi aici vor fi cât mai aproape de conținutul pe care ți-l dorești. În continuare, dacă nu ai făcut-o încă, te rog să dai click pe butonul subscribe pentru a putea beneficia și în viitor de conținutul postat aici. Iar dacă dorești să afli mai multe despre activitatea mea, mă găsești oricând pe irinelbogdan.com. Îți mulțumesc pentru atenția acordată și te aștept cu drag la episoadele următoare. Doamne ajută!